Asta roșia ta mă nebunește. Hai încoace. Hai încoace. Hai încoace. Opa! Hai, fai miau. Miau! Oh, telefonul? Ce? Ai un mesaj. Mama moare. Turus. Iară moare. N-am degeaba. Hai. Prendi. Unde scurt așa? Hai, repede, las creierul. E telefonul, da? Mă scuzați, hai. Că să tâmplă, când să moară. Dar poate că încă nu moare. Da, e de-a mă, a treia oară moare. Cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Am văzut de Oleg la televizor un film despre patlajiele. Au și ies din caloșii astea. Un film de ăsta documental, în care se compara cum erau patlajiele în anii 70, când eram noi copii, și cum îs amuia. E, și era atunci, dar și amu. Băi, Oleg, în patlajiele astea de azi nu nici 50% din gust și vitaminele care erau atunci. Și în filmul ăsta ai văzut asta. Înainte, când gustai din patlajică, apoi era ca dulceața, dar amu parcă e iarbă. Și mai iau nodul și ala albă întrânsele, parcă și o coadă de știr rășită în mijlocul patlajicăi. Jumătate trebuie să o arunci. Așa, jumătate o arunci, jumătate n-are gust. Apea că, băi, Oleg, în filmul ăsta se explica ca la carte, băi, deși patlajele de azi n-au gust. Că pun întrânsele fel de fel de nebunii. Antibiotici, pesticide, erbicide. Nu de asta. Băi, Fede, băi, tu ai de gând să vii să mă ajuți, băi, sau n-ai de gând, băi? Fatanifa, dar parcă ne-am înțeles omenești. Tu le răsădești, dar eu le ud. Și ține, băi, și udă, măi! Ia uite de-am cât te-am răsădit! Ia că de-am să o filez! Fatani, ți-ai făcut lucrul tău, n-ai grijă de lucrul meu. Eu cu Oleg am dacă ne enervăm, când ne zghimă patlajele și ele în jumătate de ceas să n-avem și faci. Așa e, Oleg? Așa-i. Ei, și să mai grăim! Hai, treci mai repede că-i sară, măi! S-o găsit harnicul.
Munca aiurea, măi, Oleg, ia ca te năcăjești cu patlajele astea, le răsădești, le grijești, le uzi și pe urmă le arde soarele. Sau le otrăjești ploaia. Apa așa e. Dar dacă nu le otrăjești ploaia și nu le arde soarele, apă când scoc n-au niciun gust. Apoi, dar și roghiți așa aiurea. Întreabă pe dânsa. Și crezi că eu nu i-am spus? E mai ușor de mine. Eu nici nu știu de când am răsădit patlajele. Tu, mă rog, ai pus ceva vreodată, bă, în grădina aceea ta? Dar și smuncesc așa aiurea ca voi? Tu te bă de aici, băi, s-o găsi, gospodar. Hai, ridică-ți fundul și hai. Sănătate. Mulțumim. Bună! Ce-i, mamă? Înseamnă că e bine, Chiochi Sofie. Dacă vorbiți, de-amă e bine. Ce, Adrian, ce are? Și are. Bătrânețele, i-am pus o injecție, ia că văd că își vine în șire. Să-i cumpere astea toate și să-i dai cum am scris și pe hârtiuța asta. La revedere. Sănătate, Chiochi Sofie! Dacă ceva nu e clar, să mă sunați. Eu îmi plăgem morcovul la mine în grădină, când trag cu ochiul în ogradă la Chiochi Sofia, văd că parcă îmi dă din mână, așa, aghe, zic, și Chiochi Sofie, e nică. Vine pe jur la dânsa și văd că e albă ca varul. Nici nu putea grăi. Am sunat-o femeii, ta, pe urmă, la salvare. Femeia mea a fost aici? Nu. Patlajelele de azi, deși nu-s ca și ele dinainte? Încă-s ghibride. Îs ghibride. Dar ce înseamnă ghibride? Ei, corștură, amestecătură. Amestecătură. Dar și fel de amestecătură? Cu și amestecate? Cu fel de amestecături. Nu-i drept. Înțelegi, ai, Oleg? Patlajica e o legumă bună și gustoasă, vei. Dar are un mare neajuns. Străcă răbde. Cât ține o patlajică după ce o culești? 3-4 zile, așa-i? Nu, înainte ține 3-4 zile, dar amu 3-4 săptămâni. Băi, eu te întreb cum era înainte, nu cum amu. Patlajica peste 3-4 zile se strica. Dar asta nu era convenabil pentru aceia care cresc patlajele. Pentru că ei, băi, Oleg, erau în pierdere, n-aveau niciun câștig. Jumătate de marfă trebuie să o azvârle. Băi, ce să facem noi, și-o zis ea, ca patlajica să ții mai mult, așa cum ai zis tu, vreo 3-4 săptămâni. Și-o amestecat un sort cu alt sort. Pe unul mai așa, cu a treilea mai altfel. Și nicăi, patlajica ținea 3-4 zile și strica. Și uite, băi, Oleg, și le-a venit lor în cap, băi. Și? Ceva tare interesant. Buongiorno, signora! Buongiorno, Simoncic, buongiorno! Mă auzi? Te aud și te văd tare ghine. Ce faci? Ce faci? Ia spune ce faci. Ei, fa Simone, ce fac? Ce faci? Ia că am fost în grădină și am răsădit niște patlajele și am chiar mă hodinesc o leacă. Ca așa mă dor chioarele astea din nu te văd, puiule. Dar mă iai să muncești atâta în tot. Și la magazin patlajele nu. Fa Simone,
tu măcar ai idei și prețuri sunt amula patlajele, Doamne, niște prețuri nebune. Și apoi nici n-au nici un gust este de la magazin. Ei, dar patlajele matale au vreun gust, fac. Va, Simona, dar măcar să amele. E că știi ceva, amu cu războiul ăsta de la Ucraina, toți au început să prelucreze pământurile. Toate pământurile se prelucrează și care și la uz, toți au apucat și seamănă și răsădesc. Asta-i. Și aici, în Italia, s-a schimbat o leacă cu războiul ăsta, prețurile au bucnit la tot. Hai că vezi? Mai scurt, stai o leacă, lasă asta. Cum facem cu schimbul? Eu vin la Moldova, mă tavi aici. Cum facem? Da, Simona, ți-i comod. Zi așa cum vrei tu și facem. Apoi, uite, eu mă gândesc așa, ia că am apa la mare s-o încălzit și eu cred că am să-mi iau o săptămână pe la sfârșitul mai de vacanță, să mă duc la mare și după care vin direct Moldova. E bine așa? Dar pe asta înseamnă ca să iasă începutul lui iunie mijloc. Da, e bun, e bun, e bun, e bun. E bun, e bun. Hai, ne-am înțeles. Aici ne-am înțeles, da. Tata și faci, unde? Dar când nu-i ghini, mă rog, lui Fiodor Fiodorovici. L-am pus cu Oleg împreună și i-am pus ei și să ude patlajelele și alea. Dar pușătă tăzulica și nu fac nică, dar mâncare vor. Simona, hai, gata, am grăit, ne-am înțeles, hai la revedere. Hai, ceau, cacao, hai. Înțelege, Oleg? Patlajica e cum stă pe curpăn. Sunt și mai mașcate, și mai nijloșii, și mai mărânțele. Dar este o ectura de asta mitică, zbârșită, verde, care nu scoași niciodată. Curpul nu e uscat, dar e tot verde rămâne. Păi, curpul nu e uscat, dar e tot verde rămâne. Apoi, băi, și le-au venit învățaților ăștia prin cap. O împărechet, băi, patlajica bună, frumoasă, gustoasă, cu patlajică de asta mitică, zbârșită și verde, care nu scoași niciodată și-a obținut hibridul ăsta de azi. Nu am înțeles. Băi, o împărechet sămânța de patlajică bună, gustoasă, frumoasă, cu sămânță de patlajică de asta zbârșită, chirșită, mărânțecă, băi, care n-are niciun gust, nu scoași niciodată și-a obținut hibridele ăsta de azi, băi. Băi! O luat și amestecat, băi, patlajica mare, gustoasă, mașcată și frumoasă, care ține 3-4 zile cu patlajică de asta zbârșită, chirșită, băi, verde, care n-are niciun gust. Și-au obținut patlajele mari și frumoase, dar care sunt 3-4 săptămâni, dar n-are niciun gust. Da, așa spate. Ia că vezi că spate. Ghine măcar că, iată, ghine voi măcar că genul are gust și nu strică. Da. Hai, și sănătos. Noroc. Ia stai. E o
Cruciato? Ei, patlajica înainte cum era? Avea gust, era gustoasă, era bună, dar nu ține mult, ține puțin, strica repede. Da, nu, patlajele sunt bune de vândut, dar n-au niciun gust. Ia că am ajuns să creștem patlajele nu pentru că să le mâncăm, dar ca să le vinzi. Păi, Oleg, amu, tot e așa. Și mâncarea, și hainele, și aparatura, toate sunt bune de vândut, dar rele de folosit. Păi, eu când eram copil, ne-amintesc, mă lua mama la Chișinău la piață să o ajut. Păi, vedem pe mesele și alea vreo 10 sorturi de prasade, băi, vreo 15 sorturi de mieră, da, mu, 3 sorturi de prasade și vreo 4 de mieră. Și toate fără gust. Și toate, cum spui tu, fără gust și tari ca cheatra, băi, care țin nu 3 săptămâni, dar jumătate de an. Fedea! Băi, Fede, băi! Fedea! Ce n-auzi? Fede! E tu-ți Fedea cui te are eu? Dar pe așa să udă, băi, patlajele. O rămas un rând, băi, neudat. Oh, mititeleacă-te. O luați și s-o vesteje de-a, mă. Ii, Fedea. Fedea! Fedea! Și nu-s bune de gust. Băi, mărul dacă e măr, el după ce îl culegi se moaie, pe urmă se zbârșește. Dar este nici nu se moaie, nici nu se zbârșesc. L-ai cules toamna, așa de așa țapăr, băi, până la toamna viitoare. Cum ai zis tu, rele de mâncat, dar bune de vândut. Ia că am ajuns. Tu niți vranghiul cui te are eu de... Bun. Care acolo? Patani, tu ești? Nu stânge lunie la fac, eu sunt cu Oleg aici. Tania! Ei, asta precis, Tania ne-a făcut-o. O pus și zăvorul. Ei, e nu numai zăvorul, ești la cata un cuietul, nici normală. Ia te să mă țin de tine că eu nu știu nic aici. Adi, băi, ai fost vreo 700 de ori în Beșu ăsta și nu ți-ai minte nic. Încet că ai și scara, încet. Hai, încetșor. Băi, încet, ce faci? Ți-am zis să știți pe crăpătură. Tania! Patani, fă! Tania! Deschide, fă, eu sunt coleg aici, fă! Deschide, fă, ușa, fă! Tania! Tania! Fă, Tania, fă! Tania! Deschide, fă, ușa, fă! Tania! Deschide, fă, ușa, fă! Deschide, fă, Tania, fă! Tania! Tania! Ei, andiamo înapoi. Hai, și sănătos. Noroc. Chiochi Sofie, ți-i mai ghini? Parcă da.
Dar eu am făcut niște pleșnițele și m-am gândit, ia să duc vreo două la Chiochi Sofia. Ia uite, ia și de frumușele. Molcuță, călduță, una e cu brânză curată, alta e cu virdeață, așa cum îți place matale. Parcă n-am poft, Javier. Mătincă, e gata cu mine. E, de când zici, mata, că e gata, ia-ți-le. Sau să o țin eu. Dar eu fac, e greu să mă uit la mâncare. E, las că-i mânca eu, să fac poftă. Și de bun. Ei, Chiochi Sofie, azi că ai să te ridici și parcă te văd cum te apuci de sapă. Eu și primăvară frumoasă. Dar mătale șez în pat. Și nu prost să-l facă. Lucrul meu s-a mântuit. Dacă așa toată ziua și mă uit la mărul ăsta înflorit. Și eu din ogradă de la mine îl văd. Îți fură ochii. Dar e de mult mărul ăsta la matale. E de o seamă cu mata? Da, e mai bătrân. Ia te uită. Dar înflorește ca în tinereță. E ca așa unde-i dreptatea, ha? Mărul ăsta, mai bătrân ca matale și înflorește, dar mata îți întins duhul. Dar și mere dulci faci. Cum erau cândva, când eram copil. Amu mă tin că și mai dulci ca atunci. Știi, mata, eu am o nepoată, Alina. Învață la universitate, la facultatea de biologie. Ei, așa e de deșteaptă fata. Știi cine a spus ei? Că amu o descoperit învățații ăștia o metodă cum să prelungească viața oamenilor. Și metodă? Uite, nu știu cum a zis ea acolo, dar e așa. Eu celulele de la copilul mic, nici nu de la copil, de la embrionul copilului, și pun la oamenii bătrâni. Și ei parcă întineresc. Doamne ferește! Cum adică? Eu celulele de la copil și omoară copilul? Nu de la copil, de la embrionul copilului. Copilul încă nu e născut. Strășnicie, nu? Eu așa și i-am spus Alinii, Doamne ferește. Dar ea zice că se poate de luat nu taman din embrion, dar îndiopște și celule tinere. Și ce n-ar lua de la mărul ăsta niște celule și mi le-ar băga în el, să întineresc, să înfloresc. Da, să înflorești, poate îi mai amăji vreun moșnijel. Așa-ți. Dar și crezi că n-au să fac și pe asta? Alina îmi spune că ea numai cu asta și să o ocupă. Cum să amestece celulele tinere cu cele bătrâne, ca să prelungească viața. Ei, ei îmi spune că, tanti Vera, eu cu asta o să mă ocup toată viața, dar eu zic, fa, Alina, fa. Eu când îi îmbătrâni, poate îi mai întinerești pe mine, dar ea îmi zice, deși nu. Hai, bă, cățcuță, deși e cu verdeață, cum îți place, neatale. Ai o chișcătură. Chișcătură. Ia să vezi. În cuptori le-ai făcut? Cuptori. Bun, Fabian. Băi, Oleg, hai să du-te la moriște astea lui Gicu. Dar se poate? Ei, dar și nu-ți poate. Ha! Dacă îi pasă, la restaurantul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dacă îi pasă, la restaurantul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dacă îi pasă, la restaurantul lucrează până dimineață.
și de mare, Oleg,ăi. De departe nu pare așa de mare. Ia, auzi cum faci? Trebuie să ai 100 de metri, așa-i? Ia ca curentul, pe acolo ajungi pe linii. Da, cum? Cum lucrează? Vântul învârtește morișca, de la învârtitul ăsta, în generator, îți faci curent și pe urmă îți duci pe linii. Deci interesant, sus vine vânt, dar pe aici ies curent. Și vine la noi în casă? Nu numai la noi în casă vine, dar în tot sistemul, în tot Moldova. Asta mă tin că e mașina lui Gicu. Hai să fugim. Ce zăi? Dar și, furăm ceva sau și? Și, hoților! Ați venit la furat, așa-i? Băi, Gicu, taman amui spuneam asta lui Oleg, și-ți furi de aici, vânt? Cine vrea să furi, găsește el și să furi. Prima dată aici? De aproape prima dată, dar departe le văd în fiecare zi, că ele îți văd în tot satul. Așa-i? Ei, Gicu, dar știi, satul nostru am arată cu totul altfel de când cu moriștile este atâle. Parcă și în Europa, băi. Eu chiar sincer, mă mândresc la noi în sat, este așa ceva. Tu te mândrești, dar alții nu prea. Băi, Gicu, dar de unde? Deci țară le-a adus? În Germania. Dar nu-s noi, așa-i? Sau-s noi? Ei, fie, știi cât a lucrat el în Germania? E 20 de ani. 20 de ani, băi, dar parcă-s noi noiuței. Și cât? Și cât? Cât am plătit, așa? Aha. Aici stă interesul cel mare a moldovanului. Cât ai plătit? Nu-l interesează. Cum lucrează turbina asta? Și folos aduce. Poate odată și odată am ajunge și noi să nu mai cumpărăm curent din Transnistria, dar îl interesează, dar cât ai plătit? Ei, Gicu, întreb și eu. Dacă nu vrei să-mi spui, nu-i spune. Ei, fie, eu îți pot spune numai una. Știi câte cuburi de beton am trântit eu în fundamentul ăsta? 400 de cuburi! 400 de cuburi? Numai caratul tehnice de la vamă până aici m-a costat 300.000 de lei. 300.000? Nu știu, dar... Vreți să vedeți cum e înăuntru? Da, poate. Haide. Dă-te jos că ai să capui. Uța? Până la lela, na. Și nu am să stăm, dar e la mine. La mine, hop. Hai. Bună ziua și nuțe! Uța. E, Gabriela, ce mare te-ai făcut! Ia, dă nana să te popi, dă nana să te popi. Nu, și nu vrei nana să te popi. Ia uite nana și ți-a adus, ia. Ei, dar Davidaș unde-i? La grădiniță. Da, iar la grădiniță. Of, și-am obosit. Și așa e cald, și așa nisete. Hai și Zoleac, mă duc să aduc un pahar cu apă. Dacă pot, n-ai? Ies, Zoleac, în frigider deschis. Dar și beș nu mai aveți? Poate este și în beș. Capot de și? De jișină. Da, capot de persi și de butăi, n-ai? Numai de jișină. Dar poate să mă duc eu în beș să mă uit. Hai, ca șugoiet. Beau eu de care este favorică și nu înțelegi gluma. Da, mama vine, muș. Da. Nu venit. Of, și caldor. Deri, da, ca vine mama.
Un prunc, n-arată ghile, nu-mi place cum arată. Parcă are niște piete aici, ea ca ea. Ce să-ți povestesc? Sunt ghini copilul și n-are nică. Nu știu. Faverica, tu-ai văzut și poza am pus eu azi pe Facebook? N-am avut eu când să intru azi pe Facebook. Auzi, Faverica, ea spune cum postează unii și adună câte 100 de like-uri și mai mult de 100 de like-uri. Tu ia ca câți prieteni ai pe Facebook? Nu știu, văd 200. 200? Dar cum aduni tu 300-400 de like-uri? Dar păi să mai distribui, nu văd numai prieteni. Da. Eu am 67 de prieteni, dar mai mult de 11 like-uri n-am adunat. Văd că unii postează câini, măți și adună peste 100 de like-uri. Eu ne-am postat tătă o gradă. Și câini, și măță, și porc. Și tot n-am adunat mai mult de 100, nu, de 11 like-uri. Azi am postat o curcă, una din cele mai frumoase curci. Uite, vezi? Ea și frumoasă. Ia, zici tu. Foarte frumoasă. E, vezi? Nu, n-am adunat mai mult de 4 like-uri. Auzi, Faverica, cum tu postezi poză cu Davidaș și cu Gabriela, aduni peste 400 de like-uri. Ei, nu știu, că copiii se iubiți de toți. Ei, auzi, poate să-i fac și eu un copchiraj. Da, ia uite, mă arăt copchelul, ca să-l pui mai tenc și pe dâns pe Facebook, așa? Auzi, o știi pe cumnata, Violeta. O știu. Da, și spărcășiune. Ei e de vreo 2-3 ani pe Facebook ca și mine. Eu postez în fiecare zi și 6 postări. Dar e dacă postează una odată în jumătate de an. E ca ultima dată o postat o felicitare de anul nou. Îi zic, fa Violeta, și mai stai tu pe Facebook și ala dacă nu postez nică. El zice, dar eu nu am timp cu Facebook-ul. Eu nu șed pe Facebook. De postat nu postează nică, dar de știut știi tot despre tăți. Nu pune nică, dar de uitat să uită la alții. Și podoabă. Știu și eu de asta. Da. Știi, e ca și cum stă la pândă să vadă și facă alții, dar despre dânsa. Nică. Stați să închid ușa pe curent. Ia că aici să arată toate datele. Viteza vântului, cât curent produs și tot. Și dacă nu-i vânt? Se oprește automat. Este vânt, se pornește și produci curent. Nu-i vânt, se oprește. Auzi, Gico, este vânt, este capică, nu-i vânt, nu-i capică. Și interesant, înțelegi, vântul bate din diferite părți. Când bate de la nord, el se întoarce la nord. Când bate de la sud, el singur se întoarce de la sud. Se întoarce singură? Băi, Gico, dar nu văd aici avea niciun specialist care sute și tot ghine, să lucreze ca lumea tot, să nu se întâmple ceva și n-ai pe nimeni? Poate tu vrei să și specialistul meu. Veche. Ia că specialistul meu. Tot ce este pe ecranul ăsta este la mine în telefon. Toate datele. Și poți controlezi tot de acasă? De peste tot. Și drăcoasă e. Auzi, Gicu, că dacă ar și ca în toți țările din Moldova și câte o moară de asta. Turbină, băi, nu moară. Și ești turbină. Apă așa e că Moldova n-a mai trebuit să cumpere curent de la ruși. Cam așa. E ca scara asta duce până în vârful turbinii, 90 de metri. Vreți să vă suiți? Să vă legănați o leagă. E acolo o să leagă. Eu aici îmi pare că mi-ațesc. A tot zis să mă șuit până acolo. Au, poate o leg. Da-ți poate? Și asta și cu tine, ieși mă rău de afară și vrei să ieși mort de aici. Ieși mă rău. Hai. Terminăm integrare. Dacă nu vreți să vă chinuiți, ați pus cuptorul la 180 de grade, pe cuptor, frumos, 10-12 minute la cuptor, e perfect. Nu răscoașeți peștele niciodată. Așa, sosul pentru Elinca, nu salat, ți se pare că e timp să-ți anșoa, faci lecțiile? un pic de ulei
și 2-3 anșovi. Ilinca, duci și fă lecțiile. Sincer, știți că sunt 3 Ilinca, naturale, mai repetat că duci și fă temele. 2-3. Ilinca, tu mă auzi pe mine, lasă telefonul și duci și fă temele. Ce vrei, mami? Eu ți am o șansă să-ți spun ce vrei, mami. Lasă telefonul și du-te și-ți fă temele. Bun. Măruță. Facem o pastă din ușă. Ilinca. Să puneți și întregi, dar mie îmi place în dressing la salată să le pun. Așa, gălbănuș de ou. Noi spunem ou de prepeliță în cazul nostru. Hop. Care-i situația? Ilinca. Ești gata? Ce? La. Îți faci lecțiile? Da. La ce-ți faci, amă? Matematică. 1-0 este un pic de lime. Asta la tine e matematică? Asta la tine e matematică? Chiar amânei dat. Chiar amânei dat telefonul. Nu vezi 3 săptămâni telefon dacă nu ne-l dai, amă. Nu vezi nici un telefon dacă nu ne arăți temele făcute. Eu am să vin să te controlez. Matematică. Ce faci, amă? Teme. Eu am să-ți arăți. Băi, Gico, ia că eu nu-mi închipui. Cum ai cărat tu sute de toane de metal și de beton pe drumul ăsta de pământ? Ei, tu nu vezi că e chetruit, vei? Eu am băgat 50 de toane de cheatră, vei, ca să fac drumul ăsta, ca să pot aduce tehnica asta. Dar și drumul ăsta tu l-ai chetruit? Dar cine?Ăi, băiete. Și-ți închipuie, Fegea, situație. Care eu tehnica asta din Germania, prin toată Moldova, și când ajung aici, dau peste un gospodar care îmi zice, eu nu-ți dau voie să treci pe drumul ăsta, nu-ți dau voie. Dar și nu te lasă și drumul lui? Drumul nu e lui ea, dar casa lui stă taman lângă drum. Unul, Mistreanu, n-ai auzit? N-am auzit. Apoi el primește curent printr-un cablu, care stă la vreo 5 metri mai sus de pământ, așa? Dar uite la gabariții ăștia și eu eram convins că nu o să treacă și zic, om bun, dă-mi voi să stai cablul ăsta pe vreo 2 ore și băieții o să lunească la loc mai ghini decât a fost. Dar el zice că să scoale tatniu din mormânt și să mă roage lucrul ăsta, nu te las. Ei, da. Da, ei. Ia că așa e moldovanul ăsta, mei. O prins la bogăție și nu mai dă voie la altul. Uite și situația, ha? Scar eu tehnica asta prin toată Europa, prin toată Moldova. Și dau de aici de un doghitoc care nu te las să treci drumul. Și ai trecut cum? Cum? Cu un drum. Eu oricum avem să-i tai cablul. Cu voia lui, fără voie. Îi tăiam cablul. N-am oprit inginerii mei. Zic, bădei, hai mai măsurăm odată. S-au măsurat și am trecut. E că așa, o 5 cm mai jos de cablu. Dar am trecut. Chiar că e doghitot, cum zici tu, ei. Dar lucrul cel mai interesant, știi ce s-a construit el în ogradă la dâns? O biserică. Ei, da. Chiar biserică? Biserică, vei. Nu te cred. Vrei să o vezi? Dar poate? Nu, eu am numai un loc în mașină, așa că pot să-l iau numai pe Eu unul. rămân aici. Îmi place să mă uit cum se învârtește. Osmana? Da? N-ai băut azi, sincer? Încă nu. Na. Opa, n-am înțeles. Dar tu și de taxist ești, mă? Sui. Dar unde-i, bălerică?
Aleric e plecat peste hotare. Eu îl înlocuiesc. Auzi. Dar și azi singur, fără Tamara. Dar noi am un mai rar cu Tamara. Deci, iar v-ați sfădit. Ei, ne-am sfădit. Ne mai sfădit, așa, pur și simplu, mai răruț. Mai răruț, mai drăguț. Este nu Sandu, colegul nostru de clasă. El. E, noroc, măi, au și fudul. Da. Îți duci la Prășov, să... Păi, apropo de colegii noștri, eu de când m-am întors nu l-am văzut pe Slavic. Care Slavic? Slavic Munteanu. Slavic e mort. De vreo 3 ani de-am. Ei, murit, da. Da și? E, și? Paharul, ia ca și. Știi, Lucica, eu cât am stat în Portugalia și când m-am întors acasă, jumătate de clasă erau morți. Jumătate din colegii noștri, ți închipui? Da, este așa ceva. De observat că au murit Tamana și cei care au rămas acasă în Moldova? Dintre cei care au plecat în Europa, e că de pildă cum și singur, dintre ei nu a murit nimeni. Băutură, bolile. Și bolile, și băuturica, din tăi câte o leacă. Ei, în Portugalia și nici n-avem când să bolesc, nici să beau. Trebuie să stau din coate. Muncem în 4 locuri. Apoi e că asta și tot ținut tine în viață, măi Andrean. Asta îi ține în viață pe tăți, cei plecați. Asta și-i ține drept, Lucica. Dar aici și salarii mititele, pensii mititele, probleme mari. Repijor lușu și te duci la vale. Apoi asta și am zis-o lui Tamarușca. Zic, Tamara, să o rărim o leacă cu pahară, să o rărim că e bâja. Asta e castelul lui State? Și de mare, băi. Băi, Gicu, băi, dar tare de mult n-am mai fost prin locurile astea. Așa, acolo era brigada 3 din colhoz, așa-i? Băi, toate verile le-am lucrat aici. Dar în pădurea asta, cât ne-am mai jucat, băi. Azi, în pădurea asta nu se mai pot juca copiii. Cumpărat-o clientul. Așa la care nu ți-o dat voie să treci cu tehnica ta? Așa. Am ușor să treci și pe lângă casa lui. Tu mergi mai încet, nu te opri, hai să vezi biserica din mers. Vezi cablul și ăla deasupra? Ah, ăsta. Pleacă pe ăsta în de nevoie să-l tai. Ia ca biserica. Ia uite, chiar că, băi, biserică în ogradă. Dar și de mare, parcă e o mitropolie. Cel mai mare creștin din Moldova. Băi, Gicu, știi ce am înțeles eu în viața mea? Cu cât mai mari păcate au unii, cu atât mai mari creștini se dau. Așa și este. Cu cât ești mai păcătos, cu atât mai mare biserică îți faci. Da, Sara, chiar e mai interesant să te uiți cum se învârtesc. Înainte pe locul ăsta erau mori de vânt, spun bătrânii. Da, amu îs mori de astea. Așelea făceau fănină, da, astea fac curent. Piștii voi 50 de ani, oare șas mai și aici? Un aerodrom de rachete? De șele, de lui Elon Musk, ca să zbori pe Mars. Și interesant să le și atunci, la copiii de azi. Aș zbura și eu pe Mars, chiar nu mă teme. Eu, de felul meu, nu mă tem de nic. Da, și s-aude?
ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Ce e, fel de fel? Și zici, Oleg, îi tragem în fotbal. Apoi merge sau nu merge? De pașei. Așa un dor de fotbal m-a apucat, ai, Oleg. Eu doar am jucat în echipa Spartaca satului nostru, ți-ai minte? Țin minte. Azi când găsesc eu amuș niște băieței, să vezi cum îi bat la 0. Cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dar cui pasă, dar cui pasă, la restoranul lucrează până dimineață. Și eu azi nu mai ajung acasă, ca să înțelegi că am plecat de tot. Dragoș! Băi, Dragoșe! Și Îi tragem un fotbal! Minge este! s-a ocupat. Lasă, mai telefonul și ala, că ai strici la cap! Dragoș! Băi! Dă-mi pași, Fiodor Fiodorici. E clar cu tine. Apoi merge sau nu merge? Dar și să râdă copiii de mine. Dar și amul, copiii nu râd de tine. Hei! Dar jucăm ca înainte. Cine pierde, aduce o caldare de gen. O caldare de gen? Dacă nu vrei să joci și stai în poartă. Sau hai cu mine să mă susții. Așa e balești. Ce să fac? Nică, trebuie numai să strângi. Spartac! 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 Așa merg. Hai! Dar și faci fainic. Auzi, tu mă auzi? Tu și mă filmezi pe mine? Dar și n-ai și faci? Ia nu mă mai filma. Fă așa din mână. Eu așa să-ți fac una la șeafă. Închide telefonul și ala. Fac un film despre satul nostru. Fă cu altcineva, nu cu mine. Zâmbiți, vă rog. Tu și ești stricată la cap. Închide tot amul telefonul și ala am spus. Eu credem că ești fată de treabă, dar tu... Amui spun lui măt atât. Doamna Angela, ce părere aveți satul nostru? Amu să-ți spun eu și părerea am. Să ștergi tot amul tot ce-ai filmat. Auzi? Tot ce-ai filmat.
Ia la dânsa. Mânița dracului. E tot mă filmează. E, amuși ți arăt eu ție. Ei, tot mă filmează. Mânița dracului. Peste viață. Dar nu-i nimeni. Lasă-i ca muși să adună-i băiței. Hai, du-și șezi în poartă. Hai, Spartac! Hai! Oleu, oleu, oleu! Spartac! Hai, de pas! Ia! Haide, măi, tână! Vezi dacă n-ai reacții! Vezi dacă n-ai reacții! Ți-am spus, s-o prins! Hai să mai încercăm o dată! Dar s-o prinze! Hai, dă-o, adă mingea! Hai! Deși n-ai prins-o, băi? Ți-am zis s-o prins! Și te doare? Nu ședea așa ca să doară mai tare. Hai, scoală! Așa, fă mișcări, mergi, fă așezări, așa. Stai așa, încălcâi, stai, așa. Așa, stai așa ca să ducă la loc. Așa. Nu ține strâns de acolo, băi, ca să le rugi. Așa, așa. Așa, stai, așa. Stai, băi, fă ca așa, încălcâi, stai, așa, așa. Hai. Lasă-i ca să treacă. Tot n-ai nevoie de dânsele. Da. Nu sunt semne ca să mai vii cineva. Adem la toloac. Acolo întotdeauna se adună copiii. Ha? Fai, stai așa, stai. Așa, și mergi așa, o leacă mărânt, așa. Așa, și apiară așa. Așa. Hai, așa. Fai așa, hai. Hai, mai tare, fă, ia așa. Mergi, hai. Pe urmă așa. Așa. Ți-o mai dat drumul? O leacă, hai. Mergi așa. Pe urmă așa, pe loc, fă. Plecă așa. Așa. Nu mai așa. Plecă așa. Mâna sus. Mulțumesc! Ce-ți mai? Ce mă apucă? Eu și livada mea, efectul. Prună, așa-i? Garză, de-așa e mașcată. Ia uite, morile tale se văd cum de aici. Dar de unde nu se văd morile lui Gicu? Singuri făvă sunteți mori de cele stricate. Eu de un an de zile de-am învățat să zică turbine, dar ei mori. Dar nu se învârtesc mai Gicu și s-a stricat oricum. Dar nu-i vânt, Lucica. Ia ca cum? Și nu-i vânt? Nu-i ca pică, Gicu? Deci ia. Și de alchinării mai zic eu că s-o încurcat în păr. Și mai unde mai adus să-mi pun alghina ax sau și... Alghinele au treaba lor, n-au treabă cu tine. Amui polenizarea, fă, amui dragoste. Dar tu și alghinoi ești, mai Gicu? Tu, psinică, aduci padruja, ești tot pentru polenizare. E că asta ne-a plăcut, Lucica. Opa, dar n-am înțeles, de unde mâncarea? Și nu cumva ai de gând pe noi să ne pui să gătim? Eu pas, eu de atât spun. Fetelor, stimate doamne,
Mâncarea vine pe poartă. Și grăiți, auzi. Opa! Adrian, eu n-am înțeles. Tu ești doctor sau ești curier de la Strauss? Așa e viața, domnicicu. Azi trebuie să te învârtești ca să faci un ban. Tu pe mama mea cum o lecuiești? Ca doctor sau ca curier? Domnicicu, îmi pare rău să o spun, dar mamei matale mă tin că nu-i merge, tu, doamne, nici doctorul, nici curierul, nici... Asta da, eu știu. Găină coaptă, pește în plut, catlete și sarmale. Așa, apieca. Mie peștele în plut și legumele la grătar. Dar vouă luați-vă catlete și găină în plut. Coaptă. Dar nu ți-așa e prea gras. Lasă-mă, mă descurcam. Așa, ce de șchiure. Da, uite, astea sunt călduți. Bune. Ți-a de un ceai, măi? Și ne-a mâncat ca o foame, ca la un porc. Aș mânca și un porc. Azi mănâncă. Și la polenizare ai nevoie de putere. Ornați și dați găluște. Hop, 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 și așa. Alghinoiu. Săriți mornișei pe druște. La madrile-drile-drile-da. La madrile-drile-da. La madrile-drile-da. La madrile-drile-da. La madrile-drile-da. La madrile-drile-da. La madrile-drile-da. Hop, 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 hop. Ei, Oleg, dar tu observi ceva? Dar ce să observ? Nici un copil în drum, măi. Aha. În copilărie, când mergeai pe drumul ăsta, în fiecare mahală vedeai câte 10-15 copii. Da, amu, țpienii, măi. Ia ca unul. Eu zic în drum, măi, nu o gradă. Ah. Ia stai, băi, Oleg. Tu auzi ceva? N-aud nică. Înainte, băi, Oleg, satul ăsta vuie de glasuri de copii, da, amu? Tu auzi ceva? Ia. Ia stai. Ceva s-aude. Nici aici nu-i nimeni. Nu mai joci fotbal la asta, Fiodor Fiodorici. Înainte aici era furnicar. Ei, Oleg, mă tin că ceva s-a schimbat în lumea asta și noi n-am observat. Dar ce s-a schimbat, Fiodor Fiodorici? Asta te întreb și eu pe tine. Și s-a schimbat. Adi, băi, udate, băi.
Adi, bei odată, bei. Așa că vrei, nu vrei, Gheorghiță, dar mâine după lucru te duci la dânsa să-mi cunoști pe tata socru. Nu că mă tem, dar o el crescut și cu una eu trăiesc. Ni mai certăm, nu chiar tot perfect, dar eu primim și-a spus eu tatul respect. Pe dânsul respectă tot poligonul, pe tata socru îl cunoaște tot raionul. Veteran de război, polițist de profesii, vânătorii scusiți. M-am reținut o leacă. Bună ziua, eu sunt Gheorghe. Dealul Mori? În Ivașcova. Care e Ivașcova? Dispecerul nu sunt Dealul Mori. Tot de nu la tot e Dealul Mori, că eu am spus clar că trebuie în Ivașcova. Și Ivașcova. Ușa se deschide larg, lumina s-o aprins în garaj ca în muzeu. Valerii, ei, of, te încurc cu Valerii. Andrean. Măi, Andrean, cum de... Dovdești tu, ești și taxist, și doctor. Și nu numai asta. Așa e în viață. Ca să faci un ban trebuie să te învârtești. Așa-i. Eu la fel, Fioci. Eu vine pofta de fotbal. Spartak Coșcoveni. Spartak Coșcoveni. Am uitat să-l primesc pe Fedea. Odată și ai ajuns în bești la Sașa, tot e pus la punct, trepi jos, așează masa. Așa-i de bine timp, parcă se oprește un loc la jin, avem slănină și varză curată din bacion. Și mă filmez pe mine. Ei fac un film despre satul nostru și îl pun pe Facebook. Auzi? Ia fluturul leacă așa ia din mână. Și vrei să ajungem într-un gardul? Fă așa, măi! Și nu poți mâna și flutura? Tu nu uita că eu mai întâi sunt medic și apă taxist. Domnule Adrian, ce părere aveți despre satul nostru? Doamna Angela, hai vă rog frumos, altă dată. Sau când ați ne oprim. Uf, Doamne! Faci film despre sat, despre dânsii, dar ei nici nu vor să ajute. E gine cu telefoanele astea, mă, așa? De că eu într-adesea m-am îndrăgostit de Lenuța Tănas. Dar ne era așa rușine să-i spun de asta. Da, mă, scrie un mesaj, ori dacă vrei cu video. Dacă era internet și telefoanele astea mobile pe timpul și ala când eram pe o într-adesea, poate mă însuram cu Lenuța. Vezi? E drept și să zici că internetul schimbă viața oamenilor. Ia ca și nici ne-a schimbat-o. Dragoș! Dragoș! Haide și-o-mi bate o leacă mingea asta, băi! S-a ocupat. Asta e ocupație la tine! Hai! Hai să stai în parc și să bat ții, eu vreo 2 goluri, pe urmă tu nie! Hai, Dragoșe, și băiete! Hai să mă chei și tu vreodată și n-am să merg! Fiodor Fiodorici, dă-mi pași. Păi, dragă, și eu mă supăr. Serios mă supăr. Mă supăr pe totdeauna. Păi, super. Las că-i să mă chei și tu vreodată și n-am să vin. Porque ești copil, Fiodor Fiodorici. Dacă eu îți spun că nu, apoi nu. Eu de-aia m-am supărat. Ți-i clar? De azi înainte n-ați mai grăiesc cu tine. Băi, Dragoș, n-auzi? Ți-i clar? De azi înainte să nu mai grăiești cu mine. Bun. Hai, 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 vântulică, hai! Vântule, Maria ta, tu degeaba nu mai sta! Vine, vântulicule,
la turbina Gicului! Hai! Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Oh, Ah.